Salutare tuturor! Salutare tuturor! Aici m-am apucat și eu de YouTube astăzi. Astăzi și mine mă apuc de YouTube. Știi? Și tu mă apuc și eu de YouTube mine. Atâta. Mai stăm și vorbim și ne jucăm. Ce nu știu, nu vorbesc. Și vorbim și ne jucăm. Nu, lasă, bine că ai ieșit cum trebuie. Că ai scăpat. Bine, te poți să dai și ei merită. Dar ce așa mare șmecherie? Ce te dă la trebuie ceva când vorbești? Aici unde lucrezi? Da, mamă, dar e foarte mai greu ca în Germania unde ai lucrat? Nu, dacă vii acolo, stă 2500. De ce? Fiindcă așa nu-i. Așa puțin? Da, cum? Nu m-am apăs să mă ia să la mamă. Dar tuturor... Mami, 1000... Stați, că e așa, 1000 e chiria pe persoană și 300 e asigurarea sau... E 500 Cristiana acolo, chiria. No, bun, 3500 salariu. Da. Nu. Nu. 3500 e salariu, cel mai mic în Elveția. Dar cum e la bătă, așa puțin? Am ajuns să 2500. Dar și cine nu s-ar duce acolo? Nu știu de ce. Înseamnă că tu știi să tai carnea perfect. Normal, dacă știi să vor. Stai, dau iar sunet pe ăsta. Acum știu de cine mi-amintesc. Nu iar sunet. Jucat sunet, dau iar sunet. Din Breaking Dau Bad. sunet și încep. Da, băi, ce bun, băi. Trebuie să spui niște ochelari și pălărie.